Marchescu. Vin de la școala 206. Spectacolul se numește foarte așa cumva o inspecțiune tot de Caragiale. Este un profesor, va fi un profesor aici pe scenă, jucat de Cristian Buciu. Va fi și inspectorul venit în inspecțiune, pe cum vă ziceam, Bogdan Alexiu. Și de aici asupriții, sorții, adică elevi. Numai elevi de aici înainte, doar elevi. Daniel Ocatilu, Alexandru Gheorghiu, Mihnea Tușcă, Marius Cosma și Alexandru Nica. Pregătiți bujorii sau n-au înflorit încă, nu? Moment bun să vă spun că după concurs, juriul va delibera, iar noi vom urmări un spectacol foarte interesant, ca de fiecare dată, în fiecare an s-a întâmplat așa. Mi-aduc aminte un spectacol foarte interesant de anul trecut cu tobe, samba, braziliană. Băieții ăia nu au putut să mai vină acum pentru că sunt în Macedonia. Ce să? Urmează Cireșarii. Tot ne-am încurcat noi cu pixurile astea pe aici. Urmează Cireșarii, auziți? Ar fi bine să întrebăm totuși cine este pe aici. Mai în stânga sau mai în dreapta? Ia. Mă, voi care sunt? Sunteți puși? Camagierescu, școala 206, am plecat. Dar pe natura cine a făcut-o, mă, prostovan?
Dumnezeu, Domnul, dar vezi bine că Dumnezeu căsătoare nu tatăl tău și mumă ta. Nu, acum. Noi românii musai doar să știm pe cum că de unde ne tragem? De unde? Spune! De la Traian, Domnul. Și cine era Traian? El era un bun, drăguțul de el, zic zău lui Dumnezeu. Și cu cine s-au bătut el? Cu turci. Ei, be, dracu, că unde erau turcii până atunci în Europa? Mai târziu doar s-au descoperit turcii. Cu daci, mă! Cu traci! Că zăul lui Dumnezeu că cu traci s-au bătut. Dar mai apoi Ștefan cel Mare și Mihaiul Bracul, cine au fost? Ei erau oameni buni. Buni, mă! Și s-au bătut? Cu traci. Cu traci! Zic zăul lui Dumnezeu! Mergi la loc! Bravo, prostopane! Că ăsta-i doar iaște un școlere miniche. Ei, pe dracu tale, că tale nu-i Gheorghe Roseamă, ăsta-i lucru anticat, cu metoadele moderne, tulzace numai în aplicațiune. Nu, la muzică acum. Spune-ne, Popăscule, ce-i muzica? Muzica este care cântă, domnule. Nu așa luază, nu cuvânta doar ca rătanii. Vorbește ca școleri. Dă-ne tu numai decât definiția chiară și adecvată. Muzica este... Ce? Este când... Muzica este aceea care ne gâghilă urechile într-un moplă. Ia seama doar să nu ți le gâghi eu ție într-un mod neplăcut.